Salutare și bun venit la un episod de Brawl Stars. V-am zis episodul că mi-am pierdut contul de Free Fire. Ei bine, noroc că mi-am pierdut și contul de Brawl. Astăzi o să testăm niște gadgeturi șmecheroase. Adică o să facem combinații, ok? Stai să pun asta aici. Și da, l-am pe Surge. Dar să nu vă enervați că uitați, nu l-am cumpărat. Și pe bune, nu e fake, nu e server privat ca să-mi scrie aici că 0 alea, pe bune. Bine, am avut și de la cu server private, dar nu. Trebuie să intrăm într-un friendly game. Deci mi-a harta asta, nu știu. O hartă să o luăm? Hai. O să luăm mapă deschisă, avem nevoie, asta. Și primul gadget o să fie, da? Uitați, o luăm pe Piper. Neapărat gadgetul ăsta. Deci gadgetul ăsta neapărat, da? Să țineți foarte mult minte. Intrați și fiți atenți. Unde e mașina? Trebuie să dați foarte... Uite așa. Și fiți atenți. Trebuie aici, fii atent. Cred că nu mi s-a pus, stai. O să vedem, da? Și îi trage... Fii atent. Nu fac. Ok, nu ne-a ieșit bug-ul, din păcate. Piper înapoi, Shelly. Stați, bă, o leacă! Că nu am ăla pe... Unde e o Piper? Eu acum mi-am dat seama că n-am gadget-ul, bă, nu am niciunul dintre ele. Da, nu ne-a ieșit. Am uitat să mai ia. Da, mă, că nu mai știu cum să... Bă, fac. Gadgetul ăsta. Intrăm. Bun, să sperăm că ni s-a pus. Că dacă nu s-a pus, fac urât! Că țip în telefon! Let's do this! Frate, turbez! What the fuck? Ce era aia? Ce era aia? Că nu înțeleg. What? Inbox. Fuck! Blocat! Bine? Ok. Înapoi la mapa de showdown, care e asta, nu? Un pic mai jos. Asta e. Unde, mă? Asta e. Asta e. Asta ce? Tare. Bă, băieți, nu mai găsesc harta, what? Sunt foarte urât. Puteți să încercați și acest bug voi dacă nu-mi iese mie. Dacă nu ne iese, îmi pare, dar nu sunt suficient de rapidă. Uitați, uite, chiar. Deci nu... Încercăm, hai că punem, uitați, cu cine am mai încercat ăla? Hai că încercăm, uite așa. Nu s-a pus. Din ce nu știți, Ems și-a luat buff la gadget. Pentru că, uitați, asta era mai mare. Bună, ce de rapid. Ce mai aici? Bă, dar nu sunt suficient de rapid. Deci trebuie să fii super rapizi. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy, cum se zice. Da. Cred că acum a mers. Nu știu, nu sunt sigur. Deja că... Da, îmi pare că n-a mers, nu?
I can finally breathe. Deci acolo trebuie să avem neapărat ăla pe Piper. Da. Frate, stăm foarte mult. Did someone here follow me? Păi dar nu sunt suficient de rapid. Cum, Doamne, face Mădălin? I'm detecting Mădăline! seismic activity. Dacă e de acest episod, bă, învață-mă și pe mine cum dai așa de rapid, că nu știu. Da, bă, fii atent că cu Daryl am mai făcut. Bă, poate ui și o să mai pun gadget-ul. Respect the rules. Nu o să mă uit. 100% certified pilot. Bă, frate, deci nu vrea să meargă. Na, uitați, îl vedeți? E pus. Ne ducem? Vreau să o iau pe Ems. Și dau! Fiți atenți, deci nu mă uit. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Hai, bă, pe... Da, hai să vă arăt că l-a nerfuit. Nu mai l-a aruncat, uite, nu mai arunca atât de departe. Dar Ems tot o să rămână foarte OP. Dacă dăm ăsta de și damage, bineînțeles, da, și damage pe cum suntem. Deci, nu. Din păcate, noi nu putem să facem. Nu suntem suficient de rapid. Uitați. Uite, vedeți? Am pus. Intrăm și uite. Uite, cu Carl. Ceva interesant, bam! Trebuie să-mi arate chiar acel gadget. Ok, o să mă uit. Fiți atenți, da? Că nu mi l-a pus. Păi îmi pare chiar. Geology Bam. rocks. Uite, hai să facem un pic ultimată să vă arăt ceva șmecher cu Carl. Poate voi nu știți ce, dar bine, eu știu ceva șmecher cu Carl. Uitați. Ok, da? Putem să lăsăm gadgetul în timp și mergem și cu superul. Sau dacă asta nu mergea, putem mergeam din prima gadgetul și... Deci, nu știu, băieți. Nu sunt eu suficient de rapid, că nu știu. Uitați, Carl. Stai că n-am pus gadgetul. Aoleu, ce mă enervează. Și atenți, da? Triangulation. Na, nu. Deci cam aici încheiem și noi. Nu, la acest episod hai să strângem peste 10.000, nu, peste 15.000 de like-uri. Și o să mai dăm și un match așa de consolare. Dăm cu Surge. Deci să nu spuneți că ăsta e fake, că eu nu l-am pe Surge ca astea, că chiar l-am. Pe bune. Și gadgetul lui, da, poate să treacă prin ziduri! Ok, nu știu ce a fost asta. Da, și atent. Mereu îmi place să fac. Și apoi dăm pe la spate, băieți! Sărim? Deci fac urât. Bă, frate, uite Maci. Stați, bă, că am vrut să pun asta și n-am mers. Asta. Să-mi spuneți voi că nu pot să adânc. A apărut? Că nu sunt sigur. A apărut? Așa. Ok, mai dăm încă un match. Asta o să fie ultimul
mă enerva. Da, chiar, hai să nu fac mare ca apoi enervant. Deci nu știu, spuneți-mi cum să fac mai mișoară acest deget. Uitați, degetul ăsta. Spuneți-mi că, uitați. E enervant pentru mine, dar chiar și pentru voi, nu? Și ultimata lui Serge, bineînțeles că dă damage. Și împinge și asta poate să te ajute foarte mult. Deci eu nu să mai vorbesc, vă las cu meciul. La revedere! Nu mai contează, hai! Fac aceea infartul. Deci, nu uitați să vă abonați la canalul 7 Ana, prietena mea, sau mai degrabă nu spuneți la nimeni că vă bat în curul gol. Și da, să vă abonați la canalul ei și la canalul meu și noi ne revedem data viitoare. Vă pup! Ceau, ceau!